Astăzi vom afla adevărul despre Stinger Flynn din Garden of Banban. După cum probabil știți, fraților, în ultimul timp Stinger Flynn a devenit foarte malefic și foarte gigantic în același timp. Hopa! Nab-nab, ce faci? Hopa! Vezi că cineva spatele tău, frățiorul, s-a dus! Ci că cine mai ești tu? E Stinger Flynn, bro, numai că e gigantic de data asta! Wow! Stinger Flynn? Bro, e gigantic, uitați-vă la el! Mamă, boys, cât de creepy mi se pare că vorbești atât de calm. Poți să fugi Banban, dar în curând voi ajunge la tine și la ceilalți. Și că și-o să-mi iau revanșa, dar revanșa pentru ce, frățiorul? Ia uite-l pe... Și că... Mamă, ce naiba s-a întâmplat? Laboratorul meu este ruinat! Bro, dar de ce a făcut asta? Mamă, dacă îl prind... Aaaa, uite, uite, Jivanium! Ia Jivanium-ul, fraților! Bro! Este dezgustător! Bro, dar ce face Stinger Flynn? De ce face asta? Unde și pe opila Bird cu puii ei. Ia vedeți pe zea. Fugi, sora mea. Ia vedeți ce fuge opila Bird pentru viața ei. Trebuie să evadezi, trebuie să fug neapărat de aici. Hai, du-te, du-te cu... Ai, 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 nice. Wow, ce bine, ce bine că am scăpat. Mamă, dar Stinger Flynn, bro, cum a ajuns așa? What? Ce s-a întâmplat? Nu, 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 continuă să mergi! Ce că te duci jos, bro! Nu! Stinger Flynn, chiar ești tu! Ce s-a întâmplat? Destul de impresionant, da? Și că dacă aș vrea, aș putea acum să te dau gata. Și că ca o, cum îi zice, ca o de-asta, o muscă nesemnificativă, cum ești tu. Poate asta ți-ar da o lecție. Și că de ce îi face chestia asta? Mamă, deși că toate acțiunile pe care le faci sunt, au consecințe și acum o să fiți pedepsiți pentru asta. Stinger Flynn, da, te rog. Și că au fost doar glume. A, au făcut mișto de el, bro. Da, vrea să-i oboare că au făcut mișto de el. N-au fost abuzate. I have the same dream. De fiecare dată când îmi închid ochii, am același vis. I'm at the beach, the real beach. Ci că sunt la plajă, o plajă reală. Știți că face chiar el, practic, este o meduză. Uite, vede delfinul. Și că și asta este o viață simplă, unde e liber să meargă oriunde vrea. Și că și unde nu sunt, este o viață unde nu sunt blocat în subsolul acestei, cum îi zice, kindergarten, grădinițe. Yet so far, I spend much of my time gazing out at the place I wish to call home. I always hope that someday I may be free. Și că întotdeauna am sperat că într-o zi o să fiu liber. Uitați-vă, fraților, și el, știți că el are locul ăsta unde pare că este pe o plajă, dar nu e. Having on the job again, Sleeping Beauty. Nu e amuzat, Nab-Nab, dar sunt curios cum a ajuns așa gigantic. Lasă-mă în pace. Și că vrei să te duci la mare, așa că am adus marea la tine. Și că niciodată nu o să pleci de aici. Bro. Și că cum realizezi că ești aici blocat pe viață, cu atât e mai bine, bro, dar și ăla era nesimțit. Bro, lasă-l în pace. No matter how you all tried to kill them. Ci că nu-mi lăsam visele să moară, oricât de mult voi voia să faceți chestia asta. Ci că și voiam și trebuia să am un plan dacă voiam să evadez. S-a dus la Banban.
But I knew it wouldn't be that easy. Uitați-vă, s-a dus în laboratorul lui și a căutat ceva. Barban books don't watch. Ce e? Ce e acea carte, fraților? Jelly and other squishy things. Ok, deci acolo zice geleu și alte chestii squishy. Everybody poops. Hopa! Mamă, i-a picat Jeviniu pe jos. Și că cine e aici? Ha, ha, l-a prins Bamban, frate, faci ce faci, bă, frățiorul? Încerci să te uiți pe aici, ha? Never underestimate an evil genius's extra special preparedness, Stinger. Și că niciodată să nu subestimezi un geniu malefic și pregătirea acestuia. L-a prins în țang. Evil genius, extra special, it was a bucket of slime on top of a cabinet. Yes, but you fell for it. I-a zis că, cică, băi, nu te mai da așa de inteligent. Te crezi mare special, mare geniu malefic. Ai pus o găleată, o găleată cu slime deasupra. Nu-i mare chestie. Orice copil poate să facă farsa asta. Dar el a zis, păi da, ai picat la farsă și are dreptate. Oh, my squishy friend. No point in filling your head with impossible fantasies. Again. Mamă, și ăsta iar zicea, este imposibil, nu-ți mai umple capul cu chestii imposibile. Bro, toată lumea făcea mișto de el că niciodată nu o să iasă de aici. So close, so far. Cică atât de aproape, dar atât de departe în același timp. I was just gonna look. Cică doar voiam să mă uit. Don't know why I even have this. It's so specific. Cică nici măcar nu știu de ce am chestia asta, este prea specifică. Ce râde ăsta, bro. A făcut mișto de mine. M-am simțit foarte prost. Bă, bă. Bă, și mie pare rău de lui, fraților, fie vorba între noi. My dream was starting to feel impossible. Was I stupid to believe I could ever leave in the first place? Visul lui, fraților, era imposibil. Surely made me feel that way, but I was determined to hold on just a glimmer of hope. Însă el, fraților, nu abandona visul. Toată lumea făcea mișto de el, dar el se ținea tare. Și într-o zi totul s-a schimbat. Stinger Flynn? Applebird, how long have you been there? Opilabard, de când ești aici? I was just watching the ocean. I know. Te uitai la ocean, da, știu. Tot timpul. Ce că asta e tot ce vreau, vreau să merg în ocean. Bă, da, acum că e gigantic, nu poate să plece, bro, și să se ducă în ocean? What if I told you you can? Dacă ți-a spune că nu poți. What are you talking about? Cum adică? Vino cu mine. Was racing as Applebird led me down the hallway. Look. Is it really? Yes. It is. I can't believe it. Applebird, how did you find it? Let's just say. Bro, dar e o pictură, face ci că Applebird, chiar ăsta e și face da, cum l-ai găsit? Bro, nu e ăla. My heart was exploding with excitement. Dai fraier, bro, e o pictură. S-a dus acolo? Stinger Flynn. It was like time came to. Fugea, fraților. Își dă cu capul acum. It finally felt real. Eu s-a simțit totul real. Feel the breeze on my tentacles. Simțea briza mării. Hear the seagulls and then. Te-ai dus. Bro, e o pictură. What? No, no. But it but I was gonna be free. Dar era să fiu să fiu liber. I was going to be free. Trebuia să fiu liber. Asta crezi tu, bro? Man, she got you good, idiot. Ce că idiotule, ți-a făcut-o, mamă, bro, ăștia toți făceau mișto de el. Great job, Applebird. Bravo, Applebird, bravo. It's a gift. Apple, you did this? Ce că, Applebird, ai făcut chestia asta, da, i-a pictat. Ce că gândeam că suntem prieteni. Calm down, it's just a joke. Este doar o glumă. Nu trebuie să te enervezi. I wasn't upset. Oh. I was devastated. Ce că era supărat, era devastat. I felt like I couldn't show my face at the. Bro, sărăcuțu. Bro, pare rău de Stinger Flynn, man. Dar acum a ajuns gigantic totodată. Hopefully never to be seen again. Ce că spera că niciodată nu să mai fiu văzut. I knew there was only one thing to do to avoid such a sorry fate. I broke into Ban Ban's supply of Jivanium. S-a dus și a luat Jivanium și l-a făcut gigantic. I needed to take a swim somehow. Though I had no idea what would happen next. Luckily, it was even better than I could. Bro, voia neapărat să facă o baie ca o meduză și s-a băgat aici cu Jivanium ăsta. Băi, nu!
Bro, cum să bagi atâta Jivanium de ăsta în tine? O să te faci gigantic. Ah, deci fraților, el nu voia să se facă gigantic. A fost din greșeală. El voia să noate în Jivanium. Ia uite, și acum s-a transformat în asta. Oh, I know exactly what to do. Mama, bro. Și acum poate să plece. Și din acel moment, fratele a fost determinat să facă, să câștige. Și acum tu, opila bird. Mama, și zici că tu, acum este rândul tău. Tu nu numai că m-ai umilit, m-ai umilit în fața tuturor. De ce? De ce? Fraților, într-adevăr, oamenii ăștia care fac mișto de tine numai ca să râdă ceilalți, și mai nașpa oameni. Era doar o glumă. Și cineva trebuia să-ți arate că ești delusional. Și că nu delirez, bro, eu chiar pot să mă duc în ocean. Îmi pare rău. Mamă. Mamă, bro, se face albastră. Cică, nu o să mă odihnesc până când toți dintre voi o să plătiți și o să-mi iau libertate înapoi. Hey, Stinger Flynn. Stinger Flynn, ia uite, sâmă, ce-i aia? Ia-o pe asta, bro! No. Bro, îl face mai mic! Ce se întâmplă cu puterea mea? Te prind eu, bro! Wow! Wow, nab-nab, wow! Bro, așa tu s-a făcut mic! Bro, nu o să văd niciodată oceanul. Bă, chiar îmi pare rău de Stinger Flynn. Chica, I wouldn't be so sure about that. Nu o să fiu atât de sigur. Fraților, hopa! Baban are vreun plan? Bro! Uite-l! Ăsta chiar a ajuns la ocean! Prin Banban Sewage, adică țevile lui Banban. Fraților, scrieți la comentarii dacă Stinger Flynn merită sau nu să meargă în ocean.